regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Asta este un episod din seria noastră în care încercăm să facem 18 de trofeu, zis la mine, în care încercăm să facem Master Momentan, avem diamondul și să nu uitați de like, subscribe, share, să activați clopoțelul pentru a primi notificări când o să mai postăm și alte videoclipuri. Eu o să număr până la 3 și la 3 să apăsăm cu toți pe butonașul de like. 1, 2, 3, like, subscribe și să activați clopoțelul pentru a primi notificări când o să mai postăm și alte videoclipuri. Și astea fi spuse, este trecem la videoclip. Așa, să vedem ce mapă ne pică Haste. Bă, pe Haste știu deja pe cine o să bănesc. Deci, da, stați așa, eu vreau să-l bănez. Nu ce al bănă pe ori pe Dynamite. O să bănesc pe Dynamite, că nu știam că să bănesc pe Dynamite sau pe Spike. Dacă o să-mi iau pe Spike. Și pe o parte să-l bănesc pe Spike, dar nu știam. Pentru că și Spike poate să-și dea ultimata. Las că și lui al nostru pe Spike, deci de el. Așa, bun, am revenit. Perfect. Tot avem diamante și hai să sperăm că o să câștigăm acest video bun. Așa, hai să ne dăm ultimata. Ce stai? E cineva la safe, nu știu. Cel ce ne era. Un firar. Nu. Hai că îi bătem. Îi bătem, cred că. Hai frate, nu. Nu, pierdurăm. Da, e doar prima rundă. Dacă să nu pierdem și pe a doua, fie rar. Stăm atât de aproape să câștigăm. Firar. Hai, bine, să-și pusă Spike-ul. Pierdură în firar. Mai bun, am stat pe butonașul de la că să vreau să pierdem. Așa, hai să dăm play. Perfect. Mai trebuie să câștigăm 5 meciuri ca să facem și noi. Și o să mi iau pe Edgar. Spunem să nu fie Edgar banat, te rog. Bun, ține să-mi pune să nu fii banat pe Edgar.
Bro, ce are toată lumea cu Edgar? La iar pe spic. Mai bun, toată lumea are cea cu Edgar pe haste. De ce oare? În fine. Gata. Așa continuăm. Toți avem diamond. Să mergem. Hai că le dă drum damage. Stai, ce? Cine ne dă 9 damage? Stai, nu, cine ne dă damage? Sunt confuz. Willow. Eu refuz să cred că până acum ne dă Willow damage. Și încă ne dă damage. Nebătură. Bro, cum nebătură. Hai, mai bun, țineți-mi pumnii să nu mai pierdem. Așa, hai, repede. Nu, n-am care să-mi dau ultima partidă. Asta trebuie să bine, hai, că le dă dura mai mult damage decât le dă dura ei. Bine. Nu. Iar ne bat, cred că. Da, ne bat. Nu, ne bătură, oameni buni. Iar. Vă dați că mai avem mult la dispoziție să mai încercăm. Hai să jucăm din nou. Așa. Epic, ăla. Brawl Ball. Perfect. Eu pe Brawl Ball vreau să o banez pe Bibi. Bibi banată și să-mi iau pe Edgar. Pentru că da, îmi place mult Edgar. Să joc cu el. După cum știți și voi din episoadele anterioare. Perfect. Mama, și ei o banară pe Bibi. Revin. Așa, am revenit. Perfect. I could do this if I wanted to. Don't touch the scar. Nu, mă bătu Feng. Că să-i cât pe ce să le dau un gol. YOLO! Woo! Whatever.
și ultima ta degeaba. Firar. You can't make Bine, gol! Golazo. I can't believe I have to do this. You're back! Get away from me! Firar, mă bătă iară friend. Așa, hai, că momentan avem gol. Trebuie să nu ne dea gol neapărat. This is so lame. Nu! Firar, dar ce făcut primul? Stă-te pe loc, efectiv. În loc să apere și în loc să stai pe loc. Profen chiar are ceva cu mine. A, apucă să gol. Bine, gol! Wow, și cumva eu dădui golul. Că nu contează. Gol, câștigăm. Hai încă o rundă să câștigăm și câștigăm meciul. Așa, perfect. Botul Leon, hai, repede, repede. Hai, nu, luară mingea, nu vine, nu vine. Back on the grind. Cum stai? Cum ne dă tera gol? Alo, eram în poartă. Firar. Nu, mă bătu. Nu! Ce repede câștigară. Hai, frate, încolo. Acum runda și sigur cine câștigă mai bun, ține pumnii să câștigăm noi. Echipa albastră contra echipa roșie, să câștigăm echipa noi, echipa albastră. Așa. I could do this if I wanted to. Buttery smooth move. Firar. Don't touch the scarf. Firar să mă bate Leona. Leave me alone. Nu, Firar, nu trebuie să mă duc pe ei, cred că. I could do this if I wanted to. Don't be salty. Wow, hardcore. Bine, gol! Wow, Can't believe I have to do this. nu vreau să cred că totul gol. Deci când chiar crezi că nu mai dau gol. Nu. Boring. Hai, Firar. Nu, deci hai să le dăm încă un gol. Sau să nu le dea ei Back on the gol. grind. Că merge și așa, tot câștigăm. Get away from me! Bine, gol! Câștigarăm! Datorită susținerii voastre și like-ului vostru.
Hai să strângem la episodul ăsta 10 like-uri. Hai să zicea dacă ați ajuns până la minutul acesta, scrieți în comentarii like. Să vedem dacă ați ajuns până la minutul acesta. Inbox, să vedem dacă atunci n-avem nimic, că aveam parcă. Hai încă 4 meciuri care să le câștigăm și câștigăm. Hai că câștigăm, doamne, și facem Diamond 2. Deci o să-l banez pe... Hai să vedem. Eu mă orientez după cine banează ceilalți. Repede, numai că-l banez. Bra, iară îl banară pe Edgar. Nu știu pe cine să mi-l iau. Cred că o să mi-l iau pe Serge. Nu mi-l iau pe Squeak și mi-l iau pe Serge de data asta. Așa, revin eu când se termină. Așa, bun, am revenit. Suntem aici cu Serge. Hai bine, hai că le... Cum? Nu să hit-ul până la ei. Până la safe-ul lor. Nu, Vira, nu știu, nu Nu, iar mă bătu. Firar, hai că le dă dronul de meci. Dar și ne dă dronul de meci, ce să spun. Așa, hai. Bro, Lauri, foarte nervos, trebuie să-i banez. No, nebătură. Bine, e doar prima rundă. Party time! Take it easy, bro. Nu, ne dau damage. Așa, hai, că avem mai multă viață. Deci dacă rămânem așa, cu un Nu, să nu pierdem. Nu, pierdură, mame, bun, Firar. Câștigară ei. Minus 62. Hai să mai jucăm un meci. Albastru începe că noi. Bounty. Să revin eu. Așa e, am revenit. Spune că pentru că cu mică pot să fug și mi se pare o alege chiar bună. Uitați, vedeți?
Acum trebuie să fug. Da, n-apucai. Să nu mă bată Leon. Nu mă bătură, acum au steaua albastră. My good fellas! Episodează o să fie mai lung pentru că vrem să facem cât mai mult rank. Testing 1, 2, 3. Deja Testing. avantaj. Nu, hai, bine să-l băturăm pe Leon. E bine asta. 3. Testing. Trebuie să pierdem. Nu, fac eu prostie că o să pierdem. Da, pierdurăm. Prima rundă, oameni buni. Perfect, să continuăm. Yeah, this is just a side gig. Gotta get a hot start. Oh, back off! Where will I put my friend? Nu, mă bătu. Testing 1, 2, 3. Testing. Nu, firar, mă tot bat. Time for some wackadoodle. Ah, firar. Oh, back off! Nu, firar. Hai, trebuie să batem pe Leon sau cine are multe stele, că nu știu cine are multe stele, că n-am apucat să văd. Hey, hey, hey! Easy, fella! Where will I put my friend? Dacă mi s-ar face ultimata, ce bine ar fi. Good fellas! Atâta vreau să mi se facă ultimata. Enough monkeying around. Hai, trebuie să aibă grijă Crow, dacă îl bat pe Crow, pierde. Asta-i. Always the one sorting out the mess here. Câștigare! Oameni buni, datorită like-ului și subscribe-ului vostru. Asta e runda decisivă. Cine câștigă acum câștigă de tot. Hai să vedem cine câștigă. Oh, my good fellas! Where will I put my friend? Perfect. Nu! Bine, hai ca... Nu, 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 nu. Fugi, fugi. Perfect. Hai că avem Oh, that was blinding. mâna. Nu fugi. E nervantă tureta asta. Nu, mă bătură. Ce-am au steaua albastră. You chaos. Bro,
Ce? Stai, ce? Mie mi se dă ultimata și cumva omorârea n-are sens. Cum omorârea dacă aveam ultimata? Eram în... Easy, fella. Că acolo se duce foarte sus, mică, când ești la ultimata. Deci, efectiv, n-are sens. Fugi! Fugi! Perfect. Gata. Fugi. Hai, frate, hai, frate. Câștigăm. Bine, câștigăm, oameni buni. Acum 4600, hai să facem. Epic. Angelo. Un pin pe Angelo aparent. Așa, mai bun, o să revin eu când o să fac mai mult rank. Banii nu-i faci plângând, banii îi faci râzând. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Banii nu-i faci plângând, banii. Așa, mai bun, am revenit că vreau să mai făcut niște rafă pe 4690 și hai să mișcăm. Brawl Ball ne pică aparent. Eu o să-mi iau pe card și o să-l banez pe Dynamite. Prepic Edgar. Gata. Revin eu. Așa, buni, am revenit. Din greșeală am pus gadgetul greșit, dar asta este, nu se întâmplă nimic. Îl pusei pe ăsta. A, ba nu, îmi rămas ăsta ciudat, în fine. Îl pusesem pe ăla din greșeală, dar aparent, cu noroc și îmi rămas ăsta. Hai, oameni buni, apăsați pe butonajul de like ca să reușim să câștigăm. YOLO! Woo! Așa, îmi cer scuze doar pe un prieten. Deci în tu vei stătea acolo. Ce? Nu pot da gadgetul în timp ce sunt... În timp ce am mingea acolo. Mai bună vă promit că o să fac Diamond 2, dar în episodul următor ce mai probabil o să facem. Get away from me! Și ce mă duc pe ei? Perfect. Bine, gol! Am bun datorită susținerii voastre. Eu fără voi nu pot da golul, nu pot să joc Brawl Stars fără voi. Eu și când joc off-camera am nevoie de la voi. Nu firar, mă bătură. Bine! Tot așa că mă sun prieten, îmi cer scuze. Dar nu înțelege să nu mă mai sună. Așa, continuăm. Stați așa. Așa, bun, continuăm, mergem, așa, perfect. Mamă, nu, au mingea. Nu, filar, mă bătură. Cred că ne dau gol. Și. Nu ne dă dură, nu ne dă dură, bine, Doamne ajută. Firar. Hai, frate, să ne dăm un gol. Sau, de fapt, să rămânem așa și câștigăm. Gol! Prima rundă câștigare. Hai să vedem și a doua rundă. Sperăm că câștigăm și a doua rundă. Hai să vedem a doua rundă. Nu, m-a bătut Gale.
Mamă, ce dă-te tureta. Așa, stați așa că iară mă dă mesaje prietenul. Don't be salty. Nu, atât de aproape să le dau gol. Firar. Așa, hai să-mi fac ultimata. Iar mă sună. Perfect, continuăm. Da, firar. E Nervanghil. Bine, gol! Golazo. Back on the E grind. drum gol. Ce. Și gol! Victory! Hai, bun, și aici se încheie acest episod. Ne revedem data viitoare. Și mai am doar 2 cuvinte de spus. Pa, pa!